Bună ziua, oameni buni! Sper că vă plac videoclipurile mele pentru că muncesc foarte mult ele. Și astăzi vă voi vorbi despre galaxia noastră. Și o să vă spun câteva informații despre o galaxie. O galaxie este o colecție enormă de stele, de câteva milioane sau miliarde de stele, de planete, gaze stelari și roși spațiale, praf și, desigur, materie întunecată ținute împreună cu gravitație. Sistemul nostru solar face parte din galaxia Calea Lactee, care este sub formă de spirală cu bară mare. Pământul se află la aproximativ 27.000 de ani lumină de centrul galaxiei. Și o să vă spun cum arată niște spirale. O galaxie în formă de spirale. Așteptați un pic să vă arăt acum cum arată o galaxie în formă de spirală. Așa arată o galaxie în formă de spirală. Așa arată cele eliptice, așa una neregulată și așa galaxiile spirale strânse. Și acum o să vă spun niște informații mai mult despre gaura neagră centrală. Deci, gaura neagră centrală este centrul galaxiei noastre. Și înăuntrul galaxiei Calea Lactee există o gaură neagră supermasivă, numită Săgetătorul A. Este aproape 4 milioane de ori mai mare decât masa Soarelui și măsoară aproximativ 23,6 milioane de kilometri în diametru. Și acum o să vă spun părți dintr-o galaxie. Perturberența galactică se află prin mijlocul galaxiei. Norii moleculari se află lângă protuberența galactică și Soarele se află pe undeva prin exteriorul căii lactee. Și știți voi unde v-am spus că este Pământul, a treia planetă la Sistemul Solar. Și sper că v-a plăcut episodul de astăzi și nu uitați să dați like și subscribe și desigur și un share ca să-l vadă prietenii voștri. La revedere, să aveți o viață bună și nu uitați să vă uitați-vă și la următoarele videoclipuri. La revedere, sper că v-a plăcut și să dați like și subscribe, obligatoriu. La revedere, să aveți o zi bună!